despre domnul primar Cărtușan. E un om cu expertiză, muncește și face treaba ca primar? E normal, e corect. E un om corect, primarul Cărtușanu? Da. Să vede rezultatele care le are. Și dacă lumea e mulțumită, sătenii sunt mulțumiți, automat și el, la rândul lui, e... Domne, eu sunt mulțumit ce-au făcut în satul ăsta. Avem aici o școală nouă, ce părere aveți? Cum arăta școala înainte? E foarte bine, dar nu știu de ce nu s-a făcut cu etaj. Am văzut că primarul în fiecare an la dumneavoastră vorbește despre asfaltare. 8 km, 10 km pe an asfaltează. Face bine? Face bine, dar nu mai are bani, că văd că a făcut și a făcut, aici a făcut. Ce nu e, suntem mulțumiți? N-avem și noi cu gunoiul ăsta. Gunoiul e o problemă în întreg județul. Așa, a făcut lucruri bune. Iluminat public, aveți iluminat în comună? Da, e iluminat, e asfaltat, e. A făcut lucruri bune, de când e aici, i-a făcut. Eu cel puțin. Cum arăta? Sunteți din funde, nu? Dom'le, locuiesc acum, soția e de aici, dar am stat și la oraș, am venit aici. Cam cum arăta comuna funde? Păi era în oraș la atâta, pe unde mergeai, peste tot, toate soselele erau praf. Acum, probabil că banii europeni a luat, a pus piatră prima dată și pe urma asfaltat. Costă mult, un kilometru de asta zic că e 1 milion de euro. E adevărat, sunt costuri foarte mari și mari, trebuie echipă în primărie care să știe să acceseze fonduri europene. Da, asta este, la proiecte, da. V-aș mai întreba un lucru. Dacă candidează în continuare Cărtușanu Gheorghiță? L-aș alege. L-ați aici? L-aș alege, da. Cu toată convingerea? Cu toată convingerea. Suntem foarte, eu sunt cel puțin mulțumit, extraordinar de el și el și soția lui. Oamenii din comună ce spun? Vecinii noastre. Îl agrează? Pe aici, în comună, într-adevăr, unii l-ar agrea, alții, nu toată pe lumea trebuie să fie mulțumită, da. Dar, în general, la o percepție bună. În general, lumea e părere bună despre el, da. E băiat bun, își face meseria. Un om gospodar. Se implică în toate cele ale comunei. Ne salută de câte ori trece, nu e ca câte unul să fie în gânfa, să fie... Avem un primar foarte bun. Foarte. Exista un oroi? Da, erau pe străzile astea, de nici nu puteai să intri, să... Ne-a băgat apă, suntem foarte mulți. Domnul primar spune că în fiecare an e preocupat să asfalteze măcar 10 km da, de șosele. Da, e adevărat. Depinde și de fondurile care le primește și dânsul. Da. E adevărat. E adevărat, da. Pietruiește dacă nu are fonduri. Da. A pietruit acum unde nu e naturnat asfalt, să știți că a pietruit. Păi era de intrai cu căruța sau noi cu transport, făcea niște șleauri de... Era suntem ceva mulțumiți. De groaz. Despre școală, ce puteți să ne spuneți? Le-am văzut reabilitate pe majoritatea. Da, ați văzut ce școală frumoasă, foarte frumoasă. Era cu sobe, ieșea fum, ieșea acum... E modern, cu WC-uri în interior, nu e ca să mai fie, ca să... Iluminatul din comună... Peste tot, pe toate străzile. Merg seara fără frică. Fără grijă, fără frică. Fără frică, da. Peste tot avem lumină, da. Da. Spunea domnul primar că e preocupat și de navetiști, vrea să le asigure condiții bune, mai ales copiilor acestora, grădiniță cu program prelungit, naveta asigurată în condiții optime. Le asigură și au autocare care merg la Brănești, care învață duce copiii la liceu. Școală și aici în comună, care sunt mai comun, departe să duc și aduc la școală, dau duc, puncte aduc. De unde ia, da. Suntem foarte mulțumiți. Dacă dumnealui ar mai candida ca și primar, l-ați alege? Da. Merită să fie primar? Da, chiar merită, da. Chiar merită. Tot respectul din partea noastră, da. Nu, avem curent, avem băcut, aici trece dinții. La dezăpezirea anul acesta cum a fost? A pus oamenii de la muncă în comunitate și au dat aici, pe asfalt. Comuna Fundeni e o comună frumoasă, am văzut mulți bucureșteni au aici case și au făcut vile. Da, da, vine de la oraș, fără și face vile la noi aici. E o comună liniștită, nu avem. Și de oameni gospodari, am înțeles. Da. Străzile, cum arăta o doamnă? Era noroi, adevărat? Da, da, era noroaie pe aici ca pe aici, dar ce era pe partea aia, pe stanțe îi zicea acolo. Uite ce ai nomor până aici. Da. Și se cunoaște un progres al muncii domnului primar Cărtușan. An de an a muncit. Merită să fie primar și în continuare? Da. Deci aveți ceva așa la suflet pentru el, pentru Gheorghiță Cărtușan. Doamnă, cum este în Fundeni? Așa, este o viață liniștită comparativ cu acum 20 de ani? Păi ți era și frică să faci naveta. Nu, doamnă, ai, să spunem pe așa. Nu vreau să nu mă implicați. De ce îmi cereți părere? Era noroaie, barem pe strada asta.
Ce acum mai există? Mai există străzi, nu sunt toate. Spunea domnul primar că banii din taxe și impozite sunt insuficienți și mai mult de 10 km pe an n-ar putea aplica pe fonduri europene. Despre școală, despre biserică, ce ne puteți spune? S-au reabilitat? Sunt preocupări? Văd că s-a preocupat, asta. Dar bine ar fi dacă s-ar preocupa și cu transportul ăsta al nostru, care chiar îl facem, îl facem. Nu. Sunteți mulți navetiști, am înțeles, în comună? Este sigur că da. Și acum dacă copiii o să, n-o să mai meargă, o să reducă din ele așa cum sunt mașinile astea, nu știu. Probabil că el are o putere totuși să se implice. De altfel, nu știu, mie, eu nu am, eu un om... Cum să cade, mergi la primărie, e, vorbește frumos, n-am avut niciun fel de... Eu, din partea mea, da, dar nu am mutație aici. Ce părere aveți despre școală, școle din localitate, cum au fost reabilitate, reparate? Despre grădiniță, despre proiectele primăriei, despre iluminat, despre... Care are copii și se duce acum, eu la vârsta mea nu-i mai am. Iluminatul, da. Luminatul a făcut, cât de cât a făcut. Da, este de cândva, de zile de când s-a executat, s-a făcut lucrarea. Școala numărul 2 a făcut-o foarte frumos. Domnul primar spunea că este un proiect în acest an pentru extinderea rețelei de apă. Strada cum era înainte la dumneavoastră? Era cu nu mult, era cu nu mult. Deci s-a făcut câte ceva, se poate spune că se implică totuși? S-a implicat, a făcut. Este primar dacă ne bagă apă la legea mea, dacă ne bagă apă, nu mă la legea. Nu vorbim de spune că a fost bun deocamdată. V-am spus, dacă ne bagă apă pe stradă aici în Frunzănești, ce mai cu primar?